videoclip în care am reacționat la cele mai creepy întâmplări de pe Instagram și foarte mulți dintre voi mi-a spus că a fost un videoclip foarte, foarte creepy și dacă s-ar putea să fac și partea a doua, așa că asta este partea a doua la cele mai creepy întâmplări de pe Instagram. Acum suntem la povestea 3, fraților, pentru că primul episod am reacționat la povestea 1 și la povestea 2. Hai să vedem povestea 3. E mai creepy decât primele două, nici măcar nu mai știu ce era cu primele două, dar hai să vedem dintre 3 și 4 care e mai creepy. Let's go! De la frăționul nostru Mr. Nightmare. Let's go. Ok, deci o situație s-a întâmplat în primul an de la mine de la liceu. Avea 15 ani persoana respectivă, holy shit, ok. Cu cât ești mai micuț, cu atâta povestea parcă e mai creepy. Ok, deși că folosea foarte mult transportul în public. Și avea Instagram-ul pe public. I was visible in most of my posts, posing by myself or with a couple of my friends for the most part. Ok, deci persoana respectivă ci că era practic o persoană destul de normală, adică tot ce făcea era să posteze poze pe Instagram, poze cu ea, poze cu prietenii ei, o persoană normală, da? I also post a lot of my story, și foarte multe story-uri. Allows users to share photos and videos to their story for 24 hours. Ah, ok, și putea să și dădea share la foarte multe chestii, băi, era un om normal. I would sometimes include a shot of me waiting for the bus or at the subway with music playing in the Oh, shit, fraților, și foarte multe story-uri erau când aștepta autobuzul sau metrou, posta acolo, gen, că, cu o poză de asta și ceva muzică. I remember posting such one day and randomly looking at my stories and seeing who viewed them. I had around 120 views. Ok, și odată a postat un story de asta de genul când aștepta transportul în comun și avea undeva la 120 de view-uri. Most of them from people I knew. Foarte multe de la oameni pe care îi cunoștea. The profile pic showed an unfamiliar middle-aged man. The selfie was taken at a weird close-up angle, like those cliché parent selfies. Ok, și era acolo un om în lista care i-au văzut istoriul. Era un om, fraților, adică nu știu dacă e fată sau băiat, mă refer la ea ca la o persoană. Și, cum îi spune, era acest bărbat destul de bătrân. Avea un selfie. Și îi vedea fiecare story. Nu s-a gândit așa de mult la chestia asta. Și a continuat ziua. I got notifications that same man had requested to DM me, followed me, and liked all my posts. Ok, și după, fraților, mai departe. Ok, băiatul ăsta deja i-a dat like, i-a dat follow, i-a dat request la mesaj. Mamă, și i-a dat like la fiecare postare, la toate 12 postările. I opened his DM and it just said hey with a smiley face. Ok, și a dat un DM cu hey cu smiley face. I s-a părut destul de ciudat ce a făcut băiatul ăsta, mai ales că, na, era o persoană de 15 ani și el avea gen 40-50. Ok, îl chema Sam și cu mai multe numere. Și avea o singură postare. Uitați-vă. He had 5 followers and was following around 400 people. Ok, deci ăsta era profilul lui Sam, fraților, 5 follower, 46 la following. Și gen majoritatea... Ok, și majoritatea followerilor erau celebrități, puține, și restul erau fetițe de 15 ani. Era un ciudat. I-a dat bloc, bravo, bravo, sora mea. Ok, bănesc că e fată. Mamă, și după față s-a așezat pe ceva bancă ca să-și pună, să-și regleze rucsacul sau nu am înțeles și acum cred că se întâmplă ceva. A simțit ca și cum cineva se uită la ea. Ok, deci că erau foarte mulți oameni acolo pe platformă la metrou. Eu dacă are doar anxietate. Și dar de fapt nu, de fapt era ciudatul ăla de pe Instagram care se holba la ea. Avea ceva ochi de culoare albastră. Bro, ce ciudat! I felt a strong urge to throw up and cry at the same time. My
My skin prickled and my whole body filled with fear. Vă dați seama, că s-a speriat foarte, foarte mult, dar na, erau oameni acolo, ce putea să-i facă? Multiplied by 1,000 as I realized he was slowly walking towards me. Mamă, și că venea către mine. Mamă, dar erau oameni. Țipă, sora mea. No one paid him any attention. Nimeni nu îl băga în seamă. And I remember breathing hard and heavily, wishing someone would pick up on what was happening. Și că, mamă, băi, dar sora mea, ce faci? Și că a început să respire așa, se pare că este țipă, ce atât de greu să țipi, că nu ești într-un vis de la care nu merge să țipi. Țipă. I turned and speed walked around and passed people trying to lose him. Mamă, deci ea se aștepta față să vadă cineva ce se întâmplă. Cum să vadă dacă tu nu țipi? Țipă. Țipă, fă lumea, na, să știe lumea despre ce e vorba. With each step I took back, he took 2 steps forward. He was getting a lot closer to me by the Și că venea din ce în ce mai aproape. all happening so fast, and I honest to God didn't know whether to continue to run or attempt to draw attention to him. I ran into a woman with a seemingly friendly face on the stairs, and that's when I decided on the ladder. I told her that guy in white is following me. Mamă, bro, băi, frate, asta e cea mai proastă decizie pe care putea să o facă. S-a dus la o altă persoană, la o femeie, și a zis că mă urmărește băiatul ăla în alb. Trebuia să țipi. Nu să-i zici așa. Și după când a vorbit chestia asta, și-a dat seama cât de panicată e. Femeia și-a dat seama despre ce e vorba. Și a zis să nu mai urmărească. Sau sună la poliție. Hopa, băi, merge vita lui femeia. Băi, merge vita lui fetița asta s-a panicat. Aia direct a țipat la el și că deja lumea s-a oprit în jurul lui, se uita stânga-dreapta despre ce e vorba. Bravo, sora mea. Așa trebuia să faci și tu. She stood protectively in front of me, waiting for his next move. I took the opportunity to snap a quick pic of his face that I would later use to report him. In my head, all I thought was, he's not going to do anything with people watching me. He can't be that stupid. Mamă, nu-mi spune. Face că i-a făcut o poză. Nu-mi spune. În capul ei era numai chestia asta. Lucru pe care m-am zis și eu. Că băi, sunt atât de mulți oameni în jurul nostru, 100% nu o să facă nimica. Dacă a precizat chestia asta, probabil a făcut ceva. And I was right. He turned around and got on the subway train. Nu, a plecat. The woman walked me to my school. And on the way, I couldn't help but wonder how that man could have possibly found me. Cum îi zice, femeia asta a dus-o pe ea la școală, dar asta tot se gândea și nu-și putea da seama cum a găsit-o omul ăla. Fraților, a găsit-o că s-a uitat la ea pe story. And I remembered. I posted a story of the subway stop I got off. That realization alone made my skin crawl and taught me a very important lesson to never. Și a învățat o lecție foarte importantă. Să nu-ți pui locația pe social media. Wow, stă bine că ai învățat. Adică nu știu dacă... Ce lecție asta? De ce asta trebuie să fie o lecție? De ce nu toată lumea știe chestia asta, bro? Am îmbrățișat-o pe doamna aia. Doamna bazată. Bravo, sora mea. And I hope that if anyone is ever in her position, that they will step in and use their voice to help. A zis că dacă cineva se mai află în poziția aia, gen și în poziția femeii, să ajute. Dar sora mea, trebuia să țipi, că te-a ajutat toată lumea. Da, e bine că s-a întâmplat așa. Hai să vedem. Story 4. Aici sunt curios. Ultima poveste, fraților. Oare ce la final e mai horror? The internet and social media can be a very dangerous thing. Internetul și social media poate să fie foarte periculoase. Zău. I've had an Instagram account for like 7 years now. Aveam un cont de Instagram pentru 7 ani. Faci știu că ba nu, n-am cont de Instagram de 7 ani niciodată, nu. Sau? No, de vreo 5 ani cred că l-am. These days I really don't post at all. And I only open the app like once a day just to browse my friends' posts or whatever. A zis că înainte posta foarte mult, trimitea foarte multe mesaje și acum deschide aplicația o dată pe zi. Well, recently I lost my phone. I figured it was time for a new one anyway though. Ok, și zic că recent și-a pierdut telefonul. Mamă, gen, și nu l-a raportat pierdut sau ceva de genul, s-au furat. Și a zis că oricum era timpul pentru unul nou. Păi și, bă, sora mea, dacă ți-l găsește cineva și ai toate conturile pe el. I did try the whole find my iPhone thing, but it said my phone was like 30 miles away. It just wasn't worth it for that old phone. Bro, what? Și că ea știa unde e telefonul, persoana respectivă, că a făcut cu Find My iPhone și era la 30 de mile, gen vreo 40-50 de kilometri, dar că nu merita sora mea, ai conturile acolo. One day not too long ago, I got a DM from a kid from high school that I hadn't spoken to in years. In fact, I didn't even follow him. I peeped what he DM'd me, and it was a heads-up message.
He was bringing it to my attention that someone was using my pictures on a fake Instagram account. Oh. He shared the profile in question with me, so I had a look. Ah, ok, deci era un băiat. And realized he was right. Ok, și odată i-a trimis un tovarăș de lui un mesaj, zice că, bă, uite, pe contul ăsta de Instagram se folosesc poze de ale tale, pentru că ăla ți-a găsit telefonul, băi, inteligentule. There was this entire account pretending to be me, just using a different name. There were pictures I'd never even posted on Instagram. Erau poze pe care nu le-am postat niciodată în Instagram, oare de unde le are? Exclusive to my old phone. My head was spinning. I actually felt sick over this. Mamă, dar ce ciudat e asta, face, adică de ce îi face chestia asta? E horror. I assumed whoever found my old phone somehow bypassed the password. Ah, avea parolă, dar ce contează că avea Had parolă? 50 followers and it was following around 150 people. Ok, deci contul avea vreo 50 de followeri și urmărea încă alți 150. Am văzut, dar ce om ciudat face chestia asta? What? The posts all got Înțeleg, găsești tu telefon, zicem că îl iei și îl vinzi, îl dezmembrezi, dar ce faci? Iei pozele și faci un cod de Instagram? What? like 5 to 10 likes. Most had no comments, but some had basic comments like a flame emoji or whatever. This account was literally pretending to be me. Acest cont pretindea să fie eu. So I went to check that, and I felt even more sick to my stomach. It was a boomerang panning from my house to my car over and over. Mamă, avea și un story cu un bumerang de la casa lui, băi. Showing off both. A boomerang is basically just a looping two Aici explică că e un bumerang, toți timp. This meant whoever was doing this knew where I lived. Bă, ce prost, bă, sunt prost. Frate, eu credeam că era un bumerang din telefonul lui, dar nu era un bumerang din telefonul lui. Persoana respectivă s-a dus la el acasă și a făcut așa un bumerang în fața casei și către mașină, gen pau. Băi, fraților. And had any other information I may have still had on that phone. Băi, dar ce bă ciudatul ăsta, era stalker. I immediately thought to go to find my iPhone settings and turn on lost mode. I regretted not doing that the second I lost that phone now. S-a gândit că poate să zică pe Find My iPhone și să zică lost phone, că și-a pierdut telefonul, dar n-a făcut asta, wow. When I tracked my old phone one last time, I was in for another horrible surprise. It said the location of my old phone was right outside our house somewhere. Mamă, și locația, gen, când faci chestia asta, te arată locația telefonului tău. Și era fix lângă casa lui. There's a lot of space between houses in our gated community, so there was no mistaking that person was still out there on the property somewhere. I turned on lost mode on the old phone, then ran downstairs to get my roommate Corey's attention. Ok, avea un coleg de cameră, Corey. He was already occupied though by his husky barking at something in the backyard. Corey Opa, avea un câine și el alătra, was standing by the door watching his dog. I explained in as few words as possible because I felt the situation was dire. I-a explicat în cât mai puține cuvinte pentru că era foarte panicat. We stepped out into the yard together to call his dog in. He was out in the grass barking rather viciously at someone or something out of sight. Ok, deci după cum puteți vedea, față nu se vedea afară și câinele lătra. Câinele lătra probabil la persoana aia. The dog was barely visible because it was so dark out. We went together to grab the dog by the collar, and as we got hold of him, we saw someone in the bushes run away into the patch of trees that separated our house from the next house. Oh my god, fraților, s-au dus să ia câinele și când au văzut pe cineva care alerga din tufișuri către pădure, bro. Oh my god. Mă, dar ce ciudatul ăla, adică de ce ar face chestia asta? Ăla 100% era stalkerul ăla, dar de ce? Băi, fraților, what? We brought the dog inside and locked the door. You may ask, why didn't we let the dog chase down whoever it was? That's because Corey's dog is all bark, no bite. He wouldn't. Ok. Nu m-am gândit la asta, dar na, e o întrebare pe care să o pui. De ce n-ai lăsat câinele? Zic că să-l muște pe ăla, dar nu, ci că Corey, câinele acelei persoane nu e așa, e numai latră. At some point in the middle of the night, the dog started barking again down. Mamă, și la miezul nopții câinele a început. Dar de ce n-ai sunat la poliție, bro? Stairs by the front door. This was very unusual behavior. So Corey and I both checked out the windows and then stepped outside. It was the most scared I had ever felt in my life. Standing on the front porch, looking out into the dark night, knowing someone was out there probably watching us. Mamă, și după au ieșit fraților afară, gen s-au uitat în toată casa, s-au uitat la ferestră, s-au uitat peste tot și au ieșit și pe, terasa asta și gen el simțea că cineva se uită la ei, bro. Era foarte horror, dar de ce n-ai sunat la poliție? We went back inside. Ne-a dus înapoi înăuntru. Silence.
I think whoever had my phone turned it off or smashed it after I put it in lost mode to avoid it being tracked any further. I say this because it would no longer update the location. Ok, și nu se mai făcea update la locația de pe Lost Phone, deci probabil stalkerul ăla l-a distrus. Gen, bă, dar de ce n-ai sunat la poliție când încă avea locația? Bă, frăților, mă enervezi, bă, ești prea prost, fără supărare. I checked everywhere by the last known location, but it didn't turn up. After DMing that account that I knew who they were and was filing a report to the police, the account disappeared only a few minutes later. Mamă, cât de horror. Efectiv, frăților, eu dat mesaj lui contul ăla și i-a zis ceva de genul, băi, vezi că știu ce faci, știu că ai telefonul, vezi că te raportezi la poliție, în câteva minute a dispărut contul. I don't think it was deactivated. I think it was completely deleted. Și că nu crede că a fost dezactivat, a fost șters. Seemed to work. Like I said, this was recently though, and I'm still staying very aware of my surroundings. Oh my god, și că chestia asta s-a întâmplat destul de recent, dar băiatul ăsta... încă nu știe ce se întâmplă. If you're looking into creating a Și aici s-a terminat episodul, fraților, băi. Nu știu. Băieți și fete, spuneți voi ce ați fi făcut la ultima poveste, că m-a enervat băiatul ăsta maxim, bro. Bă, pe bune, men, atât de prostiși, bă, erau atâtea modalități prin care puteai să-l prinzi pe ăla. Scrieți voi la comentarii.